Domnule director, sunteți prima instituție de cultură din Cluj care are un concert dedicat special anului nou. De ce astăzi și ce le oferiți clujenilor? Concertul de anul nou Strauss este tradițional în instituția noastră de mai multe zeci de ani. În fiecare început de an oferim publicului clujan un asemenea concert. Pe lângă spectacolul nostru de Revelion, pe care am prezentat deja și în acest an, a doua oară, tot cu sală plină, vrem ca anul nou să înceapă pentru fiecare clujan cu o voie bună, plin de muzică frumoasă, de muzică acceptabilă, ușor, ca să începem anul cu toții într-o atmosferă plăcută, în atmosfera unei muzici foarte valoroase și un concert similar există la Viena, tradiționalul concert de anul nou, de ce la Cluj e doar după mai bine de o săptămână? Sunt mai multe motive. Unul dintre motivele că doar noi suntem instituție publică și angajații noștri sunt funcționari publici. Deci, cu tot în 31 decembrie noi am prezentat o premieră, era etic din partea instituției ca și alți funcționari publici din țară să acordăm câteva zile libere și colegilor noștri. Cu toate acestea am prezentat deja în data de 5 un alt spectacol și pregătirea acestui concert Strauss necesita câteva zile de pregătire. De aceea nu s-a putut să prezentăm în data de 1 sau în data de 2 ianuarie. Dar credem că totuși este atmosferă de iarnă, este atmosferă de anul nou și publicul, după cum vedeți, acum avem sală plină, din fericire, vine cu plăcere la spectacolele noastre din acest an.